Astăzi o să vorbim despre Thailanda. Am ajuns la Bangkok la 5:30 dimineața, chiar unde somn, deși am dormit câteva ore în autobuz. Ne-a lăsat în mijlocul orașului, la bordură. Da, ne-am trezit cu rucsacii în brațe, lăsați pe bordură, undeva în centrul Aveam Bangkok. nevoie la toaletă, n-aveai unde să te duci, n-aveai nimic, eram chiar unde somn. O ceață așa, dar un smog mai bine, o poluare de acolo, din Bangkok, așa, să crăpa și de zi, o atmosferă dubioasă, așa. Nici nu știa, n-avea niciun chef așa de viață, nici nu știai unde să te duci. Da, era și început deja să fie zăpușale, erau și țânțari. Soarele răsare, ne-am refreșuit un pic la toaleta de la metrou. Deja începe gălăgia în oraș, mai devreme nu era așa gălăgie foarte. Era destul de trafic și la ora 6 când am ajuns noi, chiar m-am mirat și zăpușeala așa. Nu, adică vântul, s-a terminat vacanța, gata, cu insule, cu plaje, cu răcorică, 30 de grade în plin. Am luat metrou. Un metrou chiar surprinzător de pompos, Da, intrarea aia la metrou nu era nici dracu, dar era scump, cred că de asta. Da. Era nici dracu metrou. Am la metrou și am mers să vedem și templul Wat Arun. Bineînțeles că și ăla era închis la ora 7 dimineața. Noi sperăm să dăm de un centru de asta să închiriem un scooter, să putem să ne facem de cap în Bangkok. Până una alta am profitat de lumina caldă a dimineții, am făcut câteva poze la templu, deși nu am intrat, că trebuia să mai așteptăm încă o oră până se deschidea. Am găsit pe internet un scooter, am vorbit cu omul, da, domnule, $10. $10 deja era, wow, foarte mult. Ce trebuie menționat este că noi voiam să închiriem un scooter pentru că voiam să ajungem la un templu foarte frumos, pe care voiam neapărat să-l vedem, dar era la o distanță de 40 de kilometri de oraș. Și de asta cea mai bună variantă era să închiriem un scooter, să ne putem deplasa mai ușor și să și vizităm prin oraș ce mai era de vizitat. Am luat indicațiile omului, ne-am dus pe scooter cu vaporașul. Am luat un vapor, da, pe râu, am traversat tot orașul, am mai mers 2 km. Câteva ore, ce să mai... Luăm aici sunt niște canale în Bangkok. O să luăm un bus, vapor așa, să duc o stație mai încolo, pe care trebuie să mergem 20 de minute, să închiriem un scooter. Asta e Bangkok. Trage pe dreapta, trage pe dreapta. Uite-l. Mamă, ca privighetoarea face ăsta. Uite poluarea aici. Fum. Euro 1. Parfum, parfum. De județ. Cu mască și fără mască, doamnelor și doamnelor. Bangkok, nenicule, pe lux, pe bogăție. Frumoasă partea asta a Bangkokului. Și în preajma palatului când ne-am luat și noi dronă. Pare ușor, frate, la vlog. Dacă nu-ți dai seama că ai decărat rucsaci ăștia 20 de minute de acum. Pe o căldură de 35 de grade. Ventilatoarelor. Ajungi la ea cu scooterul, stai, domne, să vezi că $10 e cel mai ieftin. Am venit să închiriem scutere și, domne, că ăsta e prea mic. Scuterul ăsta e prea mic și vrea să ne dea scuter mare. Yamaha, Honda. Și ăsta mare e 1300 de ăștia, adică 40 de euro, frate. Că nu e bun ăsta mic pro. Ne-a întrebat unde merge și greșeala noastră a fost că suntem sinceri. Nu vă recomand să fiți sinceri.
s-am zis că se merge la templul ăsta, de 40 de km. Și eu m-a zis, nu, păi nu, vă dăm scuterul ăsta mic. Ăsta dacă rămâneți în pană cu el, trebuie să facem noi batem mulți kilometri ca să-l aducem înapoi. Trebuie să luați un scuter mare, la $30. Și am zis, domnule, $10 deja e mult pentru un scuter pe zi. Da, păi 30, ești nebun? Și țigăneala acolo, că îi fac review negativ, că nu știu ce, mă dă pe sursă la telefon, că el nu vorbea bine engleză, că nu știu ce. Am stat acolo vreo oră pierdut, sau mai bine. Și până la urmă a zis, bine, domnule, hai, luați scuterul ăsta. Dar dubioși, adică... Da, a fost de acord să facă un compromis, să luăm scuterul la cel mic, la $10, să putem ieși cu el din oraș, dar fără bagaje, să lăsăm bagajele acolo și pentru restul zilei, adică nu pentru 24 de ore. Adică nu să-l aducem a doua zi. Bine, interesul nostru nu era să-l aducem a doua zi, că oricum terminau repede cu Bangkok, că e oraș mare și nu ne place. Aventura aici începe. Am luat scuterul și în loc de... Așa, și imediat, cred că în 10 minute când am plecat cu scuterul, am trecut în centru și ne-a trezit cu un polițist cu scuter, ne-a abordat, paf, să oprim, ne-a cerut permis internațional, degeaba am arătat eu permis european și am refuzat să plătesc echipament de $30 pe care puteai să plătești pe loc. Am refuzat și atunci a trebuit să-l însoțesc, am mers înapoi la sediul poliției. Deci ne-a oprit poliția, suntem în Bangkok și ne-a cerut, de fapt i-a cerut lui Victor permis internațional de conducere, ceea ce nu îl avem. Așa că ne duce la secție, ne-a oprit permisul nostru de România și trebuie să-l numărim la secție. Bine, ce riscăm 1000 de bați, adică $30 care, na. Da, asta m-am auzit că probabil o să ne dea o amendă de 1000 de bați, $30 aproximativ. Mă rog, la poliție când am ajuns ne așteptam ca cineva să știe engleză. N-ai să vezi. Ne-a tradus șeful lui cu Google Translate, că de ce, că trebuie permis național, că nu știu ce. Am stat acolo o oră, am pierdut la poliție. A sunat pe proprietarul scuterului, au vorbit ei acolo, sfert de oră, ce au vorbit, de nu s-au înțeles. Până la urmă i-am tăiat eu amenda de $30 și am zis 15, domne, 15. Și a zis ok. Ne-a dat chitanță, pap, și a zis că putem să, foarte vesele, au zis, putem să călătorim în continuare cu chitanța asta, toată ziua, nu știu. Da, nu, chiar toată excursia a zis. Da, a zis că nu e nicio problemă. Deci brusc aveam permis internațional, dacă am plătit $15. Mă rog. Noi am zis, hai să dăm repede, să nu pierdem ziua. Peste maxim 10 minute, GPS-ul ne-a băgat pe un drum interzis scuterelor. Știam de la tipul care ne-a închiriat scuterul că nu avem voie pe autostrăzi sau, mă rog, pe străzile unde avem semnul de scuter interzis. Noi intrăm pe autostradă, urmărim GPS-ul ăsta care i-a zis, care i-a dat de meniu. Da, ei pusesem să evite autostrăzile. Nici n-am zis, bă, ieșim la prima ieșire după autostradă și gata. Am greșit, asta e, na. Am văzut ieșirea după autostradă. Când să facem spre ieșire, a venit alt polițist cu scuterul, tot așa, ne-a pus în față, amendă. Tot $30, zic, băi, ești nebun la cap, zic, lasă-mă de cu amenzile tale, păi ce fac? Vreau să arunc scuterul la am făcut o criză acolo, vreau să arunc scuterul după pod, să mă arunc și eu, să-l arunc și pe el, nu știu ce vreau să fac, dar am zis că se ridică la un cost incredibil aventura asta, să te duci până la un templu. Mă rog, polițistul a văzut că suntem disperați, i-a arătam că GPS-ul ne-a băgat, i-a arătasem că am dat să evite autostrăzile. I-am arătat și amenda de 10 minute mai devreme. Și până la urmă, hai, plecați, da. Duceți-vă. Păi cu părere de rău așa, adică să uita lung după noi. Bă, oricum, eram, nu mai aveam nicio energie, nu mai aveam niciun chef, să dusese toată aventura pe ziua respectivă. Plus că a trebuit să ocolim tot orașul din nou, să intrăm pe o națională, exact. Să evităm autostrada. 40 de kilometri s-au transformat ușor în 80 până la templu. A fost și drumul super lung, o aglomerație de nedescris pe drum, trebuia să eviți scutere, mașini. Oricum, mai calm decât în Vietnam. Dar, cum am ajuns la templu, parcă ni s-au încărcat bateriile. Suntem în burta dragonului. Asta este coada dragonului care împrejmuiește templul, împrejmuiește templul. E aici un verișor, dar nu o viliță. Hop, scuze.
deși intrarea în templu este gratuită, e o femeie la intrare care zice că dacă vrei să intri la ieșire trebuie să lași un tips de 20 de bați, ceea ce nu înseamnă nici măcar $1. Trebuie să fii îmbrăcat decent și să te descalți la intrare în templu. A fost un templu frumos, a meritat toată aventura ca să ajungem la el. Noi intenționam să mai vizităm un complex de temple, dar era intrarea cam 25 de euro de persoană și s-a părut cam mult. Așa că ne-am mai plimbat ceva cu scuterul prin oraș și ne-am întors să-l lăsăm la tipul de unde l-am închiriat. Tipul, după ce am povestit faza cu amenziile, cu toată aventura, a zis că ne recomandă și un masaj tailandez, că știe el pe cineva și ne poate face și o reducere. Dacă tot am venit așa de vreme cu scuterul, că mai erau câteva ore până închiderea. Așa că n-am zis nu, chiar era ceva ce aveam nevoie pe ziua respectivă, să ne mai relaxăm puțin. Și ne-am dus la masaj tailandez, celebru masaj tailandez, dar nu e masajul ăla pe care îl cred majoritatea românilor cu happy ending. Ne-a costat $5 de persoană pentru 60 de minute, pentru o oră. Și pe mine m-a luat somnul. Iar pe mine m-a rupt, frate, m-a cotonogit femeia aia. Nu pot să zic că mi-a plăcut la sfârșit, chiar mă simțeam bine, dar mamă, când îmi făcea masajul îmi venea să urlu de durere. Un tips pentru voi aici ar fi lucrurile de valoare să le aveți sub pernă, în caz că vă ia somn să nu umble cineva la ele. Asta am auzit de la un tip ce ne-a povestit că a rămas fără bani la un salon din ăsta de masaj. Te bucur că e ieftin masajul, dar de fapt te costă mai mult decât te face. Bun, cu toate astea, ziua s-a încheiat frumos, ne-am putut relaxa. Hai că ușor, ușor ne facem curaj și mâncăm în plină stradă. Înainte nici nu îndrăzneam să ajungem aici. Ce e, baby? Tu ce ai acolo? Ceva pui cu orez și eu nu dă cu orez. Din ce în ce mai ieftin, bineînțeles, dacă mănânci pe stradă două de-astea 50 de, da, 50 de înseamnă... Cât o porție normal, 50 de euro. Deci $1 jumate. Salata la discreție. Să sperăm că nu murim. Băi, deci nu mi-a plăcut. Au ăștia o tactică de a tăia puiul, îl taie cu bardam, cu oase cu tot. Deci mănânci, bagi bucata în gură și are oase. Văd că nici și baby se luptă cu ea. Salata asta e un fel de... Asta e salată de murături de-a noastră, salată de varză acră, murată. Nu știu, cam stătut așa. O salată de castraveți. Mă rog, nimic spectaculos. A pus pătrunjel pe masă așa. Dar mă rog, ce dracu, pătrunjel de ăsta la lor, pătrunjel tailandez. Iar sosul ăsta nu-mi place deloc cum miroase și nici cum... Foarte urât. S-ar presupune că a fi soia, dar... Nu e soia, e ceva ulei de pește, habar n-am, dar făcut într-un mod îngrozitor. Și mâncăm mango sticky rice. Desertul meu preferat din Thailanda, este genial, trebuie să-l încercați. Pune niște orez aici. Cu lapte de cocos și îl mănânci cu bucățele de mango. Și mai pune ceva, nu știu ce. Da, mă, sticky, de la ce e sticky? De la uleiul de cocos. Și pune și ulei de cocos. Punem deasupra lapte de cocos la pungă. E desertul lor favorit sau ce e asta? E desertul meu favorit. Oh, cât pui? Tot ăla? Tot, all in. Dă-ți cu el și pe față. Bun? E divin. Dacă mă ții ocupat aici cu filmarea și nu pot să mănânc și eu. Dar are ceva. Hai, bagă. O altă fază nașpa din Bangkok este că am vorbit cu un tip pe Couchsurfing care ne-a zis maybe, adică poate ne acceptă. Și am tot ținut legătura cu el și îl întrebam, păi e ok să venim în seara asta, ne întâlnim, ne poți primi? Și tipul tot o dădea la întors, că stai să vezi, vă zic mai târziu, că nu știu ce. Deci deja venise seara și nu știam ce să facem. Deci un alt tips acum pentru Couchsurfing, maybe înseamnă mai mult nu decât da, deci nu stați în bază, căutați-vă altceva sau... Așa că pe la 9 seara am zis, băi, trebuie să plecăm din oraș, să căutăm un autobuz, ceva încolo spre Cambodgia, spre granița. La autogară, mergi vreo 3-4 km, ca de obicei. Da, am traversat cu metrou tot orașul, apoi am mers pe jos vreo 2-3 km. Am ajuns la autogară și următorul autobuz era la 3 noaptea. Spre Arania Pratet, parcă se numea. Și am stat acolo. Pe la 12 noaptea ne-a scris și tipul că gata, puteți să veniți dacă vreți. Se eliberase. Da.
Mă rog, a fost dubios că deja era foarte târziu, ne făcusem alte planuri. Nu, eram departe. Eram departe și trebuia să luăm ceva, nu știu, autobuz, taxiu, să ajungem la el și... Oricum, probabil a dat răspunsul ăsta doar că era sigur că nu mai vine nimeni la ora aia. Să nu ia review negativ, nu știu. Da. Am așteptat până la 3 dimineața, eram în autogară cu o grămadă de oameni ce tușeau. Da, erau oameni bolnavi pe acolo. Mă rog, a fost... Ce să mai, toți tușeau, ce să mai... Da. A fost un pic dubios. Am luat autobuzul la 3 dimineața și ce mă disperă în țările astea din Asia, mă rog, de obicei în țările calde, aflu și eu acum. Afară este foarte cald, mor de zăpușală și când intri în autobuz sau într-o clădire sau oriunde intri, mor de frig, îngheți. Deci în autobuzul ăla trebuie să scoți sacul de dormit, că dârdâiam nu mai puteam. M-am ținut tare 2-3 ore, după aia mi-a înghețat picioarele, am scos și sacul de dormit. Deci m-am cuibărit pe loc în sacul de dormit și nu mai puteam de frig. Deci dau blană aer condiționat, chiar dacă te duci și zici, îl dă mai încet pentru un moment, dar 10 minute iar la nu știu, un sport național care face mai frig în autobuz, habar n-am. Da, deci am ajuns dimineața la 7 în sătucul ăla, eram căpiați și de somn și de frig. Ne-am dat jos, bineînțeles că nu puteai să respiri de cald, te lovează pușala. Și noi ne gândeam, hai să punem cortul, să economisim bani, să mai folosim și cortul ăsta, că l-am luat aproape degeaba. Dar de unde? Ne-am gândit că trebuie să ne facem duș, trebuie să ne spălăm hainele, eram și super obosiți că nu ne odihnisem, așa că am găsit... niște căbănuțe, să zic, niște căsuțe. Destul de departe, am mers 5 km pe jos. Da, femeia ne-a vorbit în engleză, ne-a zis, dom'le, dacă nu aveți bani, duceți-vă în parc, puneți cort, e ok. Ne strudea ideea, dar cum a zis, după cum a zis și ea... Eram morți de somn, dar abia așteptam și nu puteai în cort, deci ziua în cort mi se pare horror. Da, n-aveam unde să te speri, una. Așa că am dat, cred că $10 și acolo și ne-am cazat. Și am dormit toată ziua. Am dormit toată ziua, am lăsat hainele la spălat. Pe seara am ieșit să mâncăm ceva la o terasă de lângă, iar a doua zi dimineața am ieșit la stop ca să ajungem la granița cu Cambodgia, care este cam la 5 km departare de Sătuc. Era ultimul oraș din Thailanda ăsta și așa se încheie și aventura noastră în Thailanda. 11 fără 10, părăsim camera. Trebuie să te ajutăm. Am dormit 8 ore, ori 2. 16, că ne-am cazat. 2 nopți de dormit prin autobuze. Hai. Ieșim la stop. Deci am făcut stopul, a oprit o familie, ne-au luat și chiar ne-au dus până la graniță și ne-au și arătat unde putem schimba bani pentru Cambodgia, pentru viza de Cambodgia. Da, una peste alta. Cam asta a fost Thailanda. Deci Thailanda nu este chiar ce se așteaptă lumea să fie, cel puțin pentru noi nu a fost. Am fost puțin dezamăgiți că n-am putut lua contact cu oameni la couchsurfing sau să facem stop. Am făcut de câteva ori stopul, ne-a mers. N-a fost nici ieftină. Da, ne-a cam și rupt la buget, dar a fost totuși interesant, am avut experiențe frumoase și în episodul următor o să continuăm cu Cambodgia. Dar pentru asta apăsați butonul de abonare. Și apăsați și butonul de like dacă v-a plăcut clipul ăsta. Pa, pa!